Uite, aici vedem o hartă cu polițiile politice, unde erau închisorile politice din Albania. Uite, și toate aceste poliții politice. Felicitări lor pentru că își recunosc trecutul, își recunosc suferința prin care au trecut, vorbesc pe bune despre poliția politică și despre chinul prin care au trecut. Și aici este un muzeu care vorbește fix despre această problemă, despre lagărul durerii. Aici este o mărturie a celui care, a unuia dintre cei care a suferit, da? Și aici sunt, uite, aici sunt oamenii care, lista rușinii, să-i spunem, oameni care i-au chinuit pe deținuții politici. Deci o realitate despre care albanezii au curaj să vorbească. Noi, după 35 de ani de la Revoluție, nu avem încă acest curaj de a spune adevărul până la capăt.